Bun salut, ce mai faceți? Bine v-am găsit la un episod de fapt, primul meu episod din seria de Minecraft Skywars. Și vreau să vorbesc cu voi despre thumbnail-uri. Nu știu care să fac. Eu mi-am făcut deja un thumbnail și vreau să-l pun, dar nu știu ce părere o să aveți. Așa că sper că o să vă placă. Primul episod o să pun cu thumbnail. Și să vedem cum o să iasă. Ok. What? Stați un pic să dau mai încet volumul. Ok. Mi fix, nu mai e cineva pe la spate. O, tu poți de aia, nu? Ok, punem așa, așa și așa. Și mă scuzați dacă se aude ceva. Și mă scuzați dacă se aude ceva fundal, este televizorul. Și sunt și eu. Da, văr meu. Am filmat și eu un videoclip cu Skywars episodul 5 cu tot cu thumbnail. Că așa am învățat amândoi de la tot de 28. Și ok. Ok. Deci la televizor se aude ceva cu pârțuri. Ui. Ce? Oh my god. Se aude, sper să lăsați like pentru asta. Ok, eu mai iau lemn de aici, că nu am cu ce să mă duc. Normal, ce să nu ne dea nou blocuri? What? What? Bă, ce lag. Nu-i lag, așa e de la server. Și aerul, că nu le rămâne în aer. What the fuck? Și s-a updatat Hypixel, acum putem să ne logăm. Da, dai log. Log parla. Log. Nu este login, este log. Stânga, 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 pune stânga. Hai, să acolo. Fugi. Așa. Ia uite acolo ce față. Am văzut, am văzut. Oh. Sabi de ironel. Dar tu știi să folosești de bulgări? Ne, Eu mă folosesc foarte mult de bulgări. nu prea bun. Da, văd că nu prea am un arc. Nu am Poate că o arc. să găsești jos, poate. Mama, ce tare. Și fraților, să știți, dacă sunt unii dintre voi care sunt abonați la Ciprian și sunt abonați la mine, când o să luăm tableta, o să fac facecam. Da, Poate o să fac pe viitor și Ciprian. Poate, n-am zis. poate. Ia acesta este, mă. De acolo. Ăla de ce? Se mai întâmplă șmecher. Mă bucur că chiar n-am lag. Acum serios. Ai pus pantaloni? Da, ia. A, dar chiar n-ai buți. Atât Vezi că mai era un chest. Sus. Ai luat de primul, ăla mai este unul. Mai în față un pic. Celălalt. Celălalt. Uite ce este și aici. Ceva. Uite, în sfârșit am găsit bun. Ești full chain. Da, și armura de chain e foarte bună. Ia până pe aia de aer. Da. La aia de aer mi se pare că schimbați pantalonii. Doar atât cred. Nu știu, nu prea sunt documentat. Să știți, dacă sunteți full iron,
fără cască nu-i nimic. Dacă aveți... Nu! Dacă aveți cască de chain, nu contează. Sunteți full iron cu cască de chain, care e foarte bună. Sau cu cască de gold. E aceeași chestie. Și să știți că este nu este foarte diferență dintre, cum spun eu, armura de chain și armura de gold este aceeași, în afară că diferă pantalonii. Da. Pantalonii au, la gold au mai puțină rezistență și la chain mai mult. Îmi place că s-a updatat foarte mult jocul. Adică jocul serverul. Da. Vezi, nu te mai duci jos, că aici ai tot în chest. Nu-ți mai trebuie nimic de jos. Adică nu o să mai găsești nimic în chest. Du-te direct în mijloc, fugi. Pune-ți armură. Ok. Ne full cârpoi. Full cârpă. Nu pe acolo. Acum mă duc pe aici. Du-te. Da, bravo. Da, Ți-am spus să nu pe acolo. am murit. Și ia zi bagul ăla care l-ai făcut tu. Ăla când ai căzut, n-ai murit. Nu știi? Ți-am zis ție de el? Da, nu știi? Dar nu era bug. Să știți, fraților, deci jucam, dar nu filmam. Jucam Skywars și eram aici pe Hypixel. Mă, și am căzut de pe mapă, mi-a dat unul un pumn, sau nu mai știu, am căzut eu, cu Anubu, și am pus un bloc sub mine. Am pus fix când să cad, am pus un bloc sub mine. Și în timpul ăla n-am mai murit. Că atunci când cazi din mapă după Hypixel și cazi acolo jos, mi se pare că au ei un circuit ceva, ca când cazi pe lâna aia să mori. Nu e de la înălțime, că pe Hypixel nu poți să iei damage. Au ei un circuit. Și eu când am căzut acolo pe acel lemn, nu am murit. Am pus un lemn. Deci cât bulans ai. Da, și după aceea... Ia hai să le zic rimaia care mi-e să mi foaie verde castravete, am dat headshot prin perete, nu a fost hack, a fost bulan și adminul meu da bani. Fă timp cu el, fă timp cu el. Cred. Nu-l bate. Nu mai pune să nu. Bă, să nu-l bați. Nu-l bat. Bate-l după ce vezi că e undeva aproape de prăpastie. Nu da. Stai că-ți da pe hide. Ce-o scris? Da, nu Și da. pe el îl cheamă Flash. Cu Da. canalul tău de YouTube, celălalt. Poate mă fraiere și Nu se dă pe... Nu se dă pe foc. Folosești blocurile alea. Opa! Opa. Și eu la vrea timp. Bă, mă lași. Ăsta este ultimul tău meci sau mai joci alt meci? Cred că mai joc unul, că am filmat numai 8 minute. Dacă vedeți acolo la mobizea și poza. Mai să-l omor? Nu-i da, că o să-ți fie de folos. Știu că în sinea ta ai nevoie să-l omori. Da. Nu! Am căzut și el. Ce prost. Măcar au căzut și el. Deci cât de prost poți să fii să te arunci și să cadă. Domne. Eu ce skin are ăsta? Scoate hide-ul. Bagă hide-ul. Așa. Dacă nu știți cei care joacă MKPE, dați acolo când sunteți pe server, hide. Și nu o să mai vedeți. Și nu o să mai vedeți cum spamează alții chat-ul. Da, scrie în continuu și e enervant tot. Am tot aici, nu? Da, e totul. Dar nu foarte... Nu, e tot. Sunt unele mape care, sau unele dăți care ți intră tot ce ai pe... Ți intră tot într-un chest. Hai, bag rapid. Foaie verde castravete, am dat headshot prin perete, nu a fost share, a fost bulan și adminul meu da bani. Asta de glumă de CSGO. Oh my god, eu încă mai am luminile aprinse. Deci, fraților, să spuneți dintre voi care aveți luminițele aprinse de la Bran. Eu încă nu mai am. Voi? Spuneți în secțiunea de comentarii. Da, uite asta îmi place mie să fac. Uite așa stau. Mie îmi place să sar de unde poți să dai pe omuletul la hub. Să sar și să cad pe un gărduleț de la.
What? Bă, uite la coza înainte, că au făcut trucul. Da, o spart sticla. Dar degeaba, acum s-a datat Hypixel mai mult și când spargi sticla și cazi înainte, nu poți să mai iei din chest. Înainte altcuiva. Adică, după ce a fost dat timpul la 3, 2, 1, atunci poți să intri în chest. Dacă încă îți dă timpul, tu nu poți să mai intri în chest. Mai vede castravete, am dat headshot pe perete. Gata, mă, nu mai zi. Și adin lumea da bani. Da, ți-o dat. Să dă bani pentru că vorbești despre headshot pe perete. Ce, bă? Câte căsuți ai? 6, da. Tu ai cu una mai mult ca mine. Bine, mă, boss. Uite, pe ăla deja e în mijloc. Parcă văd că mori acum. Na, Am așa o vagă bănuială. Du-te în stânga, du-te în stânga. Acum. Oh. Parcur extrem, bă. Știi tu. Cred că știi tu, mă. Da. Dacă o să cazi acum... Unul a căzut. Dar stai la clean up. Nu, mă, trebuia să te duci după ce l-omoră pe ăla. Sau l-omoră? Deci cu chestul de aer îl fugi. Spate, ia uite în spate. Aba nu a plecat ăla. Nu era în fața ta. Mă, eu săgetele, nu mă plac săgeți. Și trebuie ca marc. What? Marș acasă! Bă, ăla cumva nu e hacker. Bun, mai cam atât a fost cu acest episod. Dacă nu uitați să lăsați un like. Știu că am murit. Chiar dacă a dat fail-uri. Ca Da, și o mine. să Bă, scriu. fraților, exact ca mine a dat fail-uri, mă. Episodul 5 la fel. Bun, mă scuzați că am dat fail-uri. Cred că acest episod o să o fac cu fail-uri. Nu știu dacă o să mai editez. Ce să le editez? Nu cred. Până data viitoare, eu am fost Ciprian, alături de Gabi, care nu joacă. Și uitați lucru frumosul ăsta. Dă-ți dau un țuc. Frumosor. Până data viitoare, eu am fost Ciprian. Bye, bye!